Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun, a început citirea. La baza pachetului avem un rege de monede, marele preot, 9 de monede. O conexiune aici cu zodia Taur, mai văd zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Văd un personaj foarte încrezător în forțele proprii. Poate să fie o perioadă în care ai noroc pe bani sau e o perioadă în care acest om din viața ta te poate ajuta să te stabilizezi mai bine. Văd că dai dovadă de maturitate, știi foarte bine ce îți dorești, dar în special pentru cei singuri, eu văd aici un personaj care e deja la nivel energetic în viața voastră. E un personaj foarte puternic, pasional, energic, e o persoană care știe bine să-și impună punctul de vedere. Este o persoană care acționează conform unei educații, conform unor principii de viață foarte sănătoase. Deci e un om de bază care zic eu că ar putea să intre aici și să schimbe foarte multe lucruri în viața ta. Asta simt să-ți transmit. E un personaj foarte energic, foarte stăpân pe sine, poate e cineva care face mult sport sau poate e vorba de o persoană foarte energică în general. Pentru tine avem temperanța, echilibrul, o conexiune cu un săgetător, dar văd că ești într-o perioadă în care îți găsești așa un echilibru în viața ta. Poate să fie și o perioadă de vindecare prin care treci, fie din punct de vedere fizic, fie din punct de vedere energetic. Mai văd aici un moment în care spui gata, m-am împăcat cu mine, m-am împăcat cu tot ceea ce este în jurul meu, dar de asemenea ești și într-o perioadă în care dai dovadă de foarte multă înțelepciune. Hai să vedem pentru tine. Wow! Cavalerul de spade, regele de spade, o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Ești într-o perioadă în care tu poți să îmblânzești pe oricine. Văd aici un personaj agitat, rece, detașat, e o persoană vicleană, e o persoană care are anumite interese și ce văd eu aici cu temperanța e că tu reușești să liniștești acest om. Mai poate să însemne și că îți liniștești o anumită energie dură din tine, răzbunătoare și așa mai departe. Nu vreau să intru în energiile astea. Ce mai văd aici, în schimb, ești într-un moment în care ești foarte hotărât sau hotărâtă să-ți urmezi un anumit plan pe care ți l-ai făcut. Asta văd foarte clar. Uite, vrei să ieși dintr-o luptă, dintr-o situație ciudată. Poate aveți un personaj prin preajmă care va agita spiritele și care acum, în sfârșit, poate să fie calmat, liniștit sau poate să iasă din viața voastră. Avem 5 de monede. Poate să fie și cineva în jurul tău care, pe neașteptate, are o problemă de sănătate sau o problemă legată de bani. Nebunul, dar totuși văd o dorință a ta de a te elibera din ceva toxic. Dai dovadă de foarte mult curaj. Dar ce mai văd e că în acest moment se poate petrece în viața ta un eveniment neprevăzut. E un eveniment care poate să schimbe foarte mult lucrurile. Pentru casa ta avem cavalerul de spade. O persoană care vine pe neașteptate la tine în casă sau cineva din familie care te sună, îți dă mesaje. Poate să fie și un personaj mai agitat din fire, poate mai agresiv, dar mai văd și un moment în care tu vrei să faci lucrurile pe repede înainte. Vrei să tai tot ceea ce nu este benefic, vrei să alungi din viața ta tot ceea ce nu te ajută. 4 de monede, 10 de spade. Poate să fie și că îți dorești foarte mult să deții control într-o situație sau faptul că îți dorești neapărat spațiul tău, îți dorești neapărat timpul tău și atunci e posibil să fii mai dur din fire. Dar eu tot văd aici o veste ciudată legată de viața privată și simt eu că are legătură cu o energie masculină. E cineva care s-a încăpățânat să nu schimbe ceva în viața sa. Uite, o trădare avem.
Deci cineva care are niște regrete. Poate să fie un moment în care zici, gata, am acceptat, am greșit, dar merg mai departe. O primă victorie, o primă deblocare văd aici, în plan personal. Șase de monede. Deci nu știu, poate primești niște bani sau ai de dat niște bani undeva, mai poate să fie. În curând, pajul de bâte. În curând, văd aici o nouă activitate pentru a te distra, pentru a te simți bine. O conexiune cu o persoană mai tânără sau cu o persoană care în general se distrează, încearcă tot felul de lucruri noi și tot pajul de bâte, uite, în curând poate să însemne și o veste bună pe care o primești. Poate să fie și un moment pasional pe care cineva ți-l propune. Ia să vedem noi ce-i cu omul ăsta în curând. Marea preoteasă, 6 de bâte. În curând, cineva aici care îți dă o veste, este o veste bună, care îți aduce energie, care îți aduce o stare bună de spirit. Mai poate să fie și că afli un secret sau cineva vine către tine cu o informație, e foarte entuziasmat sau entuziasmată. Dar în unele cazuri simt eu că e vorba de cineva care îți dă o informație mai secretă, dar cumva care te bucură. Pentru alții simt aici o realizare, o fericire foarte mare în curând. Dar ce văd eu, avem marea preoteasă, nu, împărăteasa, 4 de spade, turnul și spânzuratul. Ok. Poate să fie cineva care îți dă o veste, uite, e vorba de o problemă, fie a unei femei. Dar din nou a ieșit regele de bâte. Deci în curând, uite, poate să fie și că ai ocazia să cunoști pe cineva nou. Un personaj foarte sigur pe el. În viitor, 4 de spade, în viitor văd aici un moment de odihnă, de liniște. Poate să fie și un moment în care zici, gata, îmi iau pauză, îmi iau vacanță, mă relaxez, mă simt bine. 4 de spade poate să însemne și o eliberare foarte puternică, poate să însemne și o pauză pe care o iei, dar probabil și veștile astea care vin, eu cred că te pun pe gânduri. Să vedem. Cavalerul de monede, pajul de spade în viitor. E un personaj aici care vine către tine cu o propunere. E o propunere serioasă, bună, e un om pe care te poți baza, e un om serios care își ține promisiunea, e cineva care alege să facă lucrurile încet, dar sigur. Dar ce mai văd aici în viitor? Mai văd pe cineva care e foarte curios, care vrea să știe mai multe. Poate să fie și că cineva îți face o propunere, îți spune ceva și de aici lucrurile se pot agita. Avem ermitul 5 de bâte. O conexiune cu zodia Fecioară. Poate simți nevoia să te izolezi, simți nevoia să stai tu cu tine în viitor, dar mai văd aici și un moment de reculegere. Deci tu aici ești foarte mult pus pe gânduri, analizezi ceva, te uiți foarte atent la detalii. Poate să fie pentru unii și o discuție serioasă pe care o veți avea cu o persoană dragă. Poate e ceva legat de bani sau poate e vorba de o persoană care vine cu gânduri serioase, doar că e cineva căruia este teamă. Uite, cuiva este teamă să te piardă, să te înalți. Parcă e cineva care stă și te păzește și nu te lasă să te înalți. Mai văd aici o călătorie îndepărtată sau un final karmic, o realizare mai poate să fie. Ce nu știi tu, steaua, da? Ce nu știi tu e un adevăr în jurul tău. Poate să fie și faptul că cineva se simte norocos în jurul tău, dar poate să însemne și o lumină de la capătul tunelului care a apărut în viața ta și pe care încă nu o vezi. Sau poate să apară de acum încolo. Pentru că ce nu știi tu aici cu steaua are legătură cu un personaj
care e foarte concentrat pe sine. Ei, uite, avem 7 de spade, 9 de cupe. Cineva care aici își urmărește interesul. E vorba de o persoană care e sigură pe ea, cineva care e plin cu speranțe sau plin cu speranțe, că poate să fie și un bărbat, nu neapărat să fie vorba despre o femeie. Dar și cineva care parcă a aflat ceva, a descoperit ceva legat de o minciună, de o trădare. Ce nu știi tu? Șase de spade, 2 de monede. Cineva aici e foarte indecis în legătură cu un drum. Poate e cineva care îți propune o călătorie. Cineva de la drum care visează la tine sau cineva care... Uite, e un personaj aici care se stresează, parcă nici nu doarme noaptea, își face tot felul de gânduri. Și aici avem 10 de monede, deci ideea de casă, familie, stabilitate. E un stres legat de familie, e un stres legat de oamenii din jur. Regele de cupe. Văd aici un bărbat foarte sensibil, creativ, sufletist. E o persoană bună, iubitoare. Doar că în același timp e cineva care e foarte agitat, da? Nu știe ce să facă, nu știe ce să spună, parcă nu vine să creadă ceea ce a aflat sau ceea ce conștientizează, ceea ce îi se arată. Ia să vedem noi ce nu știi tu cu steaua asta. Ei, cineva a văzut un inamic la orizont și avem scrisoarea și prietenul. Cineva a văzut un inamic la orizont. Sau poate să fie și cineva din jurul tău care uite, avem femeia și banii. Poate e cineva care nu are suficientă încredere în tine, dacă ești femeie. Dacă ești bărbat, poate să fie o femeie aici care parcă nu are suficientă încredere în tine. Și văd un personaj foarte trist, da? Cineva căruia îi pare rău în legătură cu o minciună, cu un furt, în legătură cu faptul că poate n-a fost sincer, n-a fost deschis. Pe neașteptate, marea preoteasă, pe neașteptate o tăcere a cuiva, niște secrete pe care cineva ți le spune, o conexiune pe care o ai aici cu o femeie înțeleaptă, cineva care are foarte multă cunoaștere sau o persoană care pur și simplu are o intuiție foarte puternică, dar eu văd aici clar că pe neașteptate tu vei intra în contact cu cineva care îți poate schimba viața. Și avem 8 de monede, cavalerul de bâte și regele de monede. Pe neașteptate, uite, e cineva care îți dă niște informații în legătură cu munca. Poate să fie cineva care îți propune, da? Să înveți ceva, să predai ceva, să-i dai un sfat, să îl ajuți, să îl ajuți, că e vorba de un bărbat pentru cei mai mulți dintre voi. Poate să fie și un coleg de la muncă, da? Care, știu eu, vrea să se apropie de voi sau cineva care vrea să se apropie de voi prin intermediul locului de muncă. O conexiune aici foarte puternică văd eu cu o zodie de pământ. Fecioară, Taur, Capricorn. Ăsta e un personaj foarte robust, stabil, sigur pe el. E un personaj stabil material, e cineva care își calculează foarte bine banii, e cineva care e foarte concentrat și pe un stil de viață sănătos. Dar poate să fie o propunere pe care o primești aici. Pentru unii poate să însemne o instituție cu nume masculin. O companie cu nume masculin, poate să fie și asta. Da? Și de acolo poate să apară propunerea. Dar văd aici un personaj care e foarte entuziasmat să lucreze, să facă ceva. Și toată povestea asta pentru tine, uite, a venit cu roata destinului, regina de bâte și pajul de bâte. Deci e un noroc foarte mare pentru tine. Fie, dacă e să discutăm
despre tine ca femeie, să devii, știu eu, independentă, da? Încrezătoare în sine, acea femeie fatală care le face pe toate, care are de toate, care se respectă, se iubește. Dar mai văd aici și o schimbare, da? Care poate avea legătură cu o rivală. Dar totuși văd eu multă pasiune. Ia să vedem. Pe neașteptate. Ce cu Marea Preoteasă? Pe neașteptate cineva se gândește la tine. Avem noroc și căsătorie. Pe neașteptate cineva îți propune căsătorie. Cineva îți propune un contract, o colaborare fructuoasă. E ceva bun, e ceva mare. Eu asta văd foarte clar. Și e cu dragoste. Ia uite, dragoste, cadou, drum. Dar pentru cei mai mulți dintre voi eu simt că e vorba de cineva nou. Ce o să te mire în toată povestea asta? 10 de spade. Deci tot apare 10-le ăsta de spade. Cineva îndurerat. Cineva care e într-un punct de sfârșit. Cineva care trece printr-un moment foarte intens. Ce o să te mire? Cinci de spade, asul de monede. Asta o să te mire. O persoană care are parte de o nedreptate din punct de vedere material sau cineva care face o nedreptate, dar e cu o suferință mare aici. Ce o să te mire? Împărăteasa, 7 de monede, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. E ceva legat de o sumă de bani, un împrumut, o moștenire, bani din trecut. Încă o carte vreau. Au ieșit două. Puterea, regina de cupe. Deci vestea asta, situația aceasta ție, da, îți poate aduce niște provocări din punct de vedere emoțional sau situația aceasta presupune să îngrijești persoana asta, să o ajuți, să o mângâi, să o ghidezi, să-i fii alături. Moartea, asul de spade, 9 de monede. Eu cred că aici se și finalizează ceva. Ce o să te mire? Ce cu sfârșitul ăsta? Boală, o boală a cuiva, o problemă a cuiva. Cineva care poate își pierde speranța. Uite, e cineva care are o problemă în casă, în familie. Un sfârșit, da? Ceva ce se închide, ceva ce nu mai poate fi dus. Avem gelozie, minciuni, copilul, banii, pierdere. Supărare și ceartă, aici ce o să te mire. E ca o dramă prin care cineva trece, da? E un eveniment aici care se petrece în jurul tău. Gelozie avem. Deci cineva care descoperă ceva. Pierderea ceva. Hai să vedem ce zice tarotul meu în toată situația asta. O veste despre un final, noutăți la drum lung, drum lung. Poate cineva de la distanță care are niște probleme foarte mari, sau poate e vorba de o situație care durează de mult timp și care acum se închide. Poate să fie și o călătorie pe care cineva o face. Dar totuși e cu un noroc mare pentru tine. Da? E și o veste rea în legătură cu dragostea. Da? E ca și cum apare cineva nou, nu ești sigur sau sigură și apoi afli ceva sau se întâmplă ceva cu persoana la care tu te gândești și reușești să te eliberezi. Hai să vedem ce zice oracolul ăsta. Oh, cineva care e nervos, uite, nu astăzi, cineva care evită conversațiile, evită să comunice. O iubire necondiționată, o atracție foarte puternică.
Iar apoi avem șarpele, competiție, inamic, o persoană inteligență, malițioasă, cineva care se uită prin alte direcții. Poate să însemne și o altă persoană care apare fie viața ta, fie viața cuiva. Dar avem aici măști. Cineva care nu-și arată sentimentele adevărate, e o persoană perfidă, ascunsă. Ai nevoie de timp a întâlni pe cineva nou. E și cum se mai întâmplă un eveniment care pune capac, dar în același timp văd eu și pe altcineva care apare în toată situația asta. Ok, cineva care se concentrează mult pe sine, pe iubirea de sine. Apoi avem multe opțiuni. Multe opțiuni și avem progres, a te muta, a primi ceea ce tu ai nevoie. Să vedem ce zice și acest oracol. Este timpul să strălucești. Creează energia pentru oportunități de aur. Apoi avem așa apă. Lucrează cu elementul apă pentru vindecare, purificare și rafinament. Iar apoi avem elementul aer. Lucrează cu elementul aer pentru a tăia gândurile din această situație și pentru a vedea adevărul. Eu cred aici că tu e posibil să afli ceva care schimbă radical lucrurile. A elimina niște obiceiuri proaste, niște obiceiuri rele, a te accepta pe sine, sănătate mentală excelentă și să lași deoparte niște vicii. Asta spune oracolul. Na. Hai să vedem ce zice și acest oracol în această situație. Chiar sunt curioasă ce cu situația asta. Ei, deci am întrebat totuși ce cu 10-ul ăsta de spade, că mi s-a repetat. Da? Și o să fie ca o surpriză. Avem casa a patra, casă, familie și avem Venus, iubire, frumusețe, stabilitate, noroc. Dar poate să fie și ceva legat de o femeie sau o iubire sau cineva care își dorește familie. Că din nou avem parteneriat. Da? Posibil să auziți de un cuplu, poate din jurul vostru, care se formează sau care din contra, da, trece prin niște momente complicate. Poate sunt niște prieteni, niște vecini. Bun. Simt eu totuși simt să mai iau niște mesaje din acest oracol. Sunt eu curioasă ce se închide, ce cu suferința asta de aici. Ei, și mi-a ieșit o regină de gheață, o femeie dură, un bărbat tânăr sau un bărbat care conduce și mai avem o femeie mai tânără. Da? Deci poate să fie vorba despre 3 persoane. Și am întrebat ce se întâmplă, e ceva legat de o iubire din trecut sau ceva ce se repetă. Pentru că văd aici mesaje, apeluri telefonice. E o situație care se repetă. Hai să vedem încă o carte. Da. Și avem așa, ceva ce se închide foarte rapid și avem un bărbat brunet. Deci pentru doamne e posibil să mai apară ceva care să schimbe radical regulile jocului. Și uite, e cu pasiune, cu iubire. Și am întrebat ce o să te mire în toată povestea asta. Și mi-a ieșit așa, o șansă, noroc, destin, ceva ce așa trebuia să fie și avem o nouă persoană sau o nouă iubire. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.